Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, iar cei care doriți ședințe individuale cu mine mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com. Mai nou, programările se pot face și din aplicația pe care am menționat-o mai devreme. Ok, a început citirea. Cineva e nerăbdător să afle niște mesaje. Bun, văd aici că ești într-o așteptare în legătură cu o casă, în legătură cu familia ta. Poate să fie și un moment în care te simți că ești pedepsit, da? Acum că nu se realizează familia, acum că nu te-ai ocupat suficient de casă. Poate să fie și un moment în care, uite, ai o persoană foarte apropiată de tine care se află într-un fel de blocaj, da? Personajul ăsta văd eu aici că parcă se pedepsește singur. Poate să fie și că tu te pedepsești singură, da? Sau singur. Și ce mai văd aici e că ești într-o perioadă în care ideea de casă, de familie, de stabilitate este foarte importantă pentru tine. Da? Poate să fie și cineva care a obosit să aștepte, poate să fie și cineva care mereu e lângă ușa casei tale, e lângă tine. Dar ce văd eu aici e că ești într-o perioadă în care stabilitatea este foarte importantă pentru sufletul tău. Da? Și aici fie discutăm despre o veste importantă legată de o instituție, fie discutăm despre chiar ideea de casă, cămin, stabilitate. Pentru tine avem vulpea, da? Deci e o persoană vicleană aici în jurul tău sau cine știe, poate tu ești într-o perioadă în care îți urmărești propriul interes. Însă văd aici clar un personaj viclean, un personaj care minte, care își urmărește prada, nu este o persoană cu o energie foarte bună. Apoi avem furtuna, deci aici poate să aibă loc o ceartă sau poate avea legătură cu faptul că poți să treci printr-un moment puțin întunecat în plan personal. Adică să apară o discuție în contradictoriu cu cineva din familie, poate pentru unii este vorba și despre un eveniment care poate agita spiritele în jurul tău. Bun, hai să vedem despre ce e vorba în plan personal, pentru că eu văd aici că ceva totuși nu e în regulă. Hai să vedem ce e cu vulpea asta. Oh, e o persoană foarte curioasă. Avem doi pași, da? Fie e vorba de o persoană mai tânără, fie este vorba despre o persoană care se comportă foarte imatur. Pentru că văd aici un personaj foarte curios, un personaj căruia îi place să experimenteze tot felul de lucruri. Este o persoană care își urmărește interesul din mai multe puncte de vedere. Și da, putem să discutăm și despre cineva care e foarte stabil, e foarte sigur pe el. Poate să reprezinte și, uite, cineva care ar vrea să te cunoască mai bine, cineva care se interesează, cineva care îți dă mesaje. Uite, poate e cineva care are mai multe opțiuni, văd aici. Dar pentru unii poate să însemne și o veste ciudată pe care o primiți de la o rivală. Poate e vorba de o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă, dar în același timp o persoană căreia îi place așa să iasă din tipare. Da? Cineva care își face tot felul de iluzii, își face tot felul de așteptări, dar pentru unii, repet, poate să însemne și o nouă rivală sau o persoană care apare așa în jurul vostru și care are niște intenții mai ascunse, mai ciudate. Hai să vedem ce-i cu furtuna asta aici. Regina de cupe, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Da? Regina de cupe, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Mai avem și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici văd o persoană foarte sensibilă. Este și o persoană căreia îi place foarte mult să dețină controlul asupra unei situații. Este vorba despre o persoană, știu eu, fie cu o problemă emoțională, fie cu o problemă de sănătate, dar e clar aici ca un fel de ceartă, da? De care auzi. Am mai vrut o carte, a ieșit luna, deci poate e ceva ce se întâmplă undeva la o vreme de seară.
Pentru unii văd și o legătură din nou cu zodia Pești, dar pot fi și niște secrete care sunt dezvăluite. Poate e cineva din jurul tău care are probleme în dragoste. Mai vreau o carte. 9 de spade. Deci, uite, cineva care e foarte stresat. Își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Vreau să vedem totuși despre ce e vorba. Uite, deci niște mesaje pe care le primești în legătură cu o dorință pe care cineva o are. Avem mesajele, dorința și bărbatul. Ei, aici poate să fie și că afli de faptul că mai e cineva în peisaj sau afli despre faptul că, nu știu, o prietenă sau cineva din apropierea ta poate avea o problemă în dragoste. Dar e clar aici o veste pe care o primești în legătură cu acest personaj. Și e cineva care e bolnav de gelozie. Avem inamicul și supărarea. Deci e o persoană supărată. E o persoană care poate avea niște gânduri ciudate în legătură cu tine. De parcă e ca un inamic aici. Bun, hai să vedem în continuare și avem scrisoarea. Deci din punct de vedere profesional sau financiar văd eu o veste pe care o primești. Poate să fie și un e-mail pe care îl aștepți, un mesaj, un apel telefonic, poate e o rezolvare pe care o aștepți și care ține de acte, în general vorbind. Iar apoi avem muntele, da? Deci se rezolvă ceva din ce văd aici. Poate să fie o veste legată de ceva important, un proiect mare, poate să fie o veste care te ajută să te așezi undeva, te ajută să te simți mai puternic. Poate să fie și o veste care vine de la o instituție sau o veste legată de stabilitatea ta profesională. Ia să vedem despre ce e vorba. Dar aici, în plan personal, e clar că tu afli de o persoană care, nu știu, minte, înșală, ceva se află aici. Hai să vedem despre ce e vorba. 4 de spade, 7 de cupe. Deci ești într-un moment în care tu aici aștepți o veste și ca și cum îți faci tot felul de iluzii. Poate să fie și faptul că tu ai mai multe opțiuni în acest moment și te gândești serios ce să alegi. Pentru alții parcă așteptați un răspuns, cum că mergeți într-o vacanță, într-un moment de relaxare, poate un weekend în care vă simțiți bine. Să vedem încă o carte, să vedem ce-i cu acest... Ok, deci aici văd o veste fulger care apare. Da? Deci multă comunicare din punct de vedere profesional sau multă comunicare din punct de vedere financiar și avem 8 de cupe, 3 de spade. Deci cineva renunță, cineva dă la spate. Sau poate să fie o veste cum că această tristețe, această problemă se duce. Da? Se elimină cumva din viața ta. Și avem soarele și asul de spade. Deci e vorba de un succes pe care îl ai. Ceva începe să arate bine, ceva începe să se contureze. Să vedem în continuare. Avem văduvul și drumul, da? Deci poate să fie o veste, repet, care apare, fie de la o instituție cu nume masculin, fie e vorba de o veste care apare de la o bancă ceva. Sau un coleg mai matur. Uite, avem un prieten sincer, o persoană fidelă, cineva care e dispus sau dispusă să aștepte. Dar eu tot cred că are legătură cu o așteptare, cu o situație în care ți-ai făcut tot felul de gânduri, pentru că, uite, eu văd aici o bucurie neașteptată și o protecție divină pe care o ai, o rezolvare care apare aici pentru tine. Surpriza are legătură cu o decizie mare. Surpriza poate avea legătură cu o persoană foarte hotărâtă și avem coasa. Deci surpriza are legătură cu sfârșitul unui demers. Surpriza are legătură cu un sfârșit oficial. Poate este vorba despre o transformare care, știu eu, are legătură cu cariera ta sau are legătură cu o persoană singuratică din fire. Ia să vedem despre ce e vorba. Avem așa.
Asul de cupe, 10 de bâte. Deci surpriza are legătură cu o responsabilitate mare pe care o ai. Și în legătură cu această responsabilitate tu primești o veste bună. Este o veste care îți aduce liniștea și pacea. Dar simt eu că ceva se finalizează însă mai greu, mai apăsător. Și avem 6 de spade, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate surpriza are legătură cu o veste care ține de partea medicală sau o veste care are legătură cu o persoană sensibilă, creativă, poate e cineva care are probleme la un drum. Hai să vedem ce e cu această coasă, da? Ce e cu sfârșitul ăsta. Cavalerul de bâte, deci cineva care e foarte curajos, da? Și rupe ceva rapid, închide ceva rapid sau această închidere, acest sfârșit, ție ți oferă foarte mult curaj, foarte multă pasiune. Și uite, e ceva legat de o așteptare mare pentru casă, o așteptare mare pentru familia ta. Dar pentru unii poate să însemne și faptul că aflați despre o plecare a cuiva, despre o călătorie, poate. Mai vreau o carte. 5 de monede. Poate să fie și o problemă de sănătate a cuiva pe care o are sau poate să însemne fie o despărțire bruscă, fie o rupere bruscă. Și ce avem aici? Avem 9 de cupe, judecata. Deci e o eliberare, e o bucurie, o împlinire foarte mare. Ia să vedem despre ce e vorba. Și avem gândurile și femeia. Deci poate e ceva ce tu gândești ca și femeie sau poate are legătură cu un cuplu din jurul tău. Mai văd aici o veste care apare de la un bărbat. E posibil să fie cineva cu părul mai deschis la culoare. O persoană care se îmbracă de regulă cu haine deschise sau o persoană care e mereu la costum, e mereu aranjat sau aranjată. Poate să fie vorba și despre cineva care lucrează cu actele. Da? Mai poate să fie și o persoană suspusă care te contactează, da? Un șef, o șefă. Avem copilul și gelozia. Poate să fie și o nouă persoană, dar văd aici clar gelozie, deci cineva care află ceva. Văduva și norocul, da? Deci e o veste pe care o afli și uite care e cu un noroc pentru tine, din punct de vedere financiar. Poate să fie și o veste de la o instituție cu nume feminin pentru unii. Hai să vedem ce zice acest tarot. Surpriza, uite, are legătură cu o văduvă, o călătorie și o prietenă sinceră. Deci surpriza are legătură cu o femeie care fie a pierdut pe cineva la viața sa, fie este o persoană singură, cineva care vrea să facă o călătorie către tine și care vrea să aveți o discuție sinceră. Sau poate să fie și faptul că ești invitat sau invitată undeva. Dar ce văd eu? Un succes. E un succes foarte mare aici, care mie mi-apare. Și mai avem o femeie colerică și niște bârfe. Deci cineva care aude niște bârfe, niște vorbe. E un personaj aici mai ciudat din fire. Sau cineva care încearcă să te calmeze. Da? Dar surpriza văd eu, uite, că are legătură cu o veste care ține de o împăcare sau o veste care ține de semnarea unui contract, o veste care ține de o înțelegere, poate cineva care vrea să te revadă. Dar e și o revelație aici pe care o am. Hai să vedem ce zice acest oracol. Wow, și avem așa.
săruturi, iubire necondiționată, a primi și a oferi afecțiune și a te îndrăgosti. Deci cineva se îndrăgostește, da? Sau poate e o persoană îndrăgostită în jurul tău. Mai avem un suflet geamăn, yin și yang, echilibru, uniune, dualitate, a complementa unul pe celălalt, iar apoi avem șarpele, da? Competiție, inamic, o persoană malițioasă, da? O altă persoană care poate să apară. Poate pentru unii surpriza are legătură cu cineva care se îndrăgostește sau cineva care, așa cum am zis aici, are mai multe opțiuni. Cineva care poate joacă la mai multe capete, poate să fie și asta. Și avem pasărea Phoenix, o nouă fază, renaștere, transformare, creștere și a-ți schimba mintea. Hai să vedem ce zice acestora. Deci e vorba de o persoană războinică aici, zodia Berbec. O persoană care acționează, ceva ce se mișcă foarte rapid. E o persoană curajoasă în același timp. Și avem zodia Vărsător și Pământ. Poate să fie o hotărâre care se ia undeva într-o ședință, undeva la muncă, într-o adunare de oameni și e ceva ce are legătură cu banii. Poate să fie și o propunere din punct de vedere financiar pe care o primești. Vreau să vedem și un mesaj de la tarotul meu. Sunt foarte curioasă. Avem așa, tu ești lăudat, onorat, dar văd o persoană geloasă, da, pe acest lucru, care, uite, îți face o surpriză. Avem așa, bucurie de departe, proces și judecată și musafiri. Deci poate să fie o veste pe care o primești de la drum. Adică de la o persoană care se află în alt oraș, în altă țară, sau o veste care are legătură și cu viitorul tău sau are legătură cu ideea de străinătate. Un noroc, un drum lung și te vorbește cineva de bine. Deci eu tot văd aici că e ceva legat de o situație pe termen lung, o călătorie îndepărtată, cineva din străinătate sau cineva de la drum. Pentru că văd aici, uite, o dragoste sinceră, te dorește cineva, cadou și un sfârșit, o veste despre un final. Și poate e cineva care, știu eu, uite, un personaj viclean care ți-a promis dragostea și deodată se închide ceva, deodată se rupe ceva. Și avem așa, o bucurie mare. Deci eu aici cred că pentru tine apare o bucurie mare, o veste extraordinar de bună, care te ajută să te eliberezi. E ca o onoare pe care o ai. Ce sfat îți dau îngerii? S-a întors un mesaj. Îngerii zic așa, este timpul perfect, nu te opri. Da? Deci e timpul perfect, nu te opri. Din ceea ce tu vrei să faci. Și îngerii te mai sfătuiesc să comunici foarte clar. Da? Și să fii cât se poate de obiectiv. Să privești cumva imaginea de ansamblu a lucrurilor. Da. Și că nu trebuie să-ți pară rău. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.